Sâmbătă seara după rosturi, Hatice căuta un loc mai retras să stea cu Mihai. Hai să stăm aici. Eu nu mai vreau să dansez. Deja le-am deschis petrecerea. Tu vrei să dansezi? Sincer, mi-e somn. Și mie. Ne băgăm la somn? Deci, de ce nu? Nu m-aș băga. Nu mă mai iubești. Cum te lăsa? Așa. Ai simțit? Nu. Cum s-a simțit așa? Mă intras din... N-am vrut! Bani, iubii! Am călcit mâinile în păr. N-am vrut. M-ai vrut! Nu. Nu cred. Așa. Mai pot? Nu, deloc. Ce fac, mă, frate, să oprim muzica? Pentru tine. Vă pun un suc ceva? Nu. Nu, mersi. Cât de mult? Ce-a făcut? Ce-a făcut? Ai zis, nu. Așa te mers, așa te mers. Da. Da. Mă iubești? Da. Cât de mult? Nu. Ești luat numai cu gând și din privire. Și nu ne-a intervenit nimeni. Dacă am rezistat 5 luni, mai rezistăm câteva săptămâni. O viață, așa mi se pare, când zic o lună, ce mi-a luat oră de tot pe luna asta, dacă mai repede, nu mai pot, mă rog ca niciodată, nu mai pot, efectiv vreau să ajungem acasă, am liniștiți, să dorm cât simt nevoia să dorm, să, dacă vreau să dorm la prânz, să dorm la prânz, vreau să mă scol la 1, mă scol la 1, vreau să mă plimb cu mașina, mă plimb cu mașina. Vrei să fac eu pe iapa? Nu e ca pură. Ce să faci? Ce fac de tine? Vrei? Ce fac de tine? Ce? Dragoste. Vrei să facem dragoste? Da. Când? Oricum vrei tu. La tine chiar. Oricum mi-ai zice, eu sunt dispus. Au! Au! Capricile iubirii. Bună seara, doamna Raisa! Hai că glumim, nu? Nu i-ai promis tu lui soacră ta? Uităm de la mână până la gură. Mai nu n-am uitat nimic. Păi așa pare, nu știu de ce. Mai ajung și noi din tensiune, din toate chestiile astea din casă. Din tensii ce? Din tensiune. Ah, intrăm în asta. Măcar suntem noi doi și atât. Mă. Treaba ta, să știi că dacă mai văd așa un material, eu pun mâna pe telefon și o sun. Ia uite pe Hatice, na. Dar nu vrei să vorbești cu maică ta? Nu. A slăbit rechile într-o secundă. Da. Acum, na, e de înțeles, oameni buni. Serios. Până la urmă... cred că tuturor vă e greu. Nu aș vrea să fiu în pielea voastră, sincer. Și cred că sunt mulți care nu și-ar dori să se pună în pielea voastră.
Știi cum e? Ochii alunecoși, inima zburdalnică, ochii văd, inima cere. Nu? Bine, ok. Să mergem mai departe, că să nu dezvoltăm situația, lăsăm lucrurile deocamdată așa. Să fiți cuminți. Bun, știm.